Bună tuturor, bun venit la încă un nou video cu Example Solves. Cineva m-a rugat recent să mai fac încă un video cu câteva Example Solves la cubul de 3x3, fiindcă majoritatea preferă această probă și este cea mai importantă probă UCA, proba cubului Rubik. Bun, o să încep cu primul Scramble. Scramble-urile o să fie în descriere de data asta, dacă nu o să mai uit să le pun. Da, nu o să mai uit, sper. Ok, eu fac crucea pe alb sau pe galben, așa cum am menționat și în videoul trecut. Bun. La solvul ăsta o să o fac pe galben. Galben o să-l țin în jos, portocaliu spre mine. Am o piesă aici, una aici și una aici. Ok, întâi o să pun pasta jos, aici. Apoi pasta, galben verde, galben roșu, aici, am făcut o parte din cruce. O corectez și după aceea fac asta și pur și simplu s-a făcut crucea. Prima pereche va fi asta, colțul ăsta și muchia asta, care sunt deja rezolvate și trebuie să ajungă aici. Apoi colțul ăsta și muchia asta, care trebuie să ajungă aici. O să țin cumva așa, le conectez și le pun. Apoi colțul ăsta și muchia asta de aici. Le aliniez și le pun. Și apoi aduc aici colțul ăsta și muchia asta care trebuie să ajungă aici în spate. OLL, PLL. Bun, al doilea scramble. Ok. Da, o să fac crucea pe alb, pentru că am deja toate piesele aici. Și o să țin cubul cu centrul roșu spre mine, centrul alb în jos. Bun, întâi o să pun muchia asta și muchia asta, așa. Apoi voi face un F. Aduc linia făcută așa, pun piesele care mi-au mai rămas și dau un D și s-a făcut crucea. Prima pereche va fi colțul acesta și cu muchia aceasta și cu colțul acesta din spate. Le aliniez, rezolv perechea și o voi pune astfel. Ea trebuie să ajungă aici. R, L', O2, R', L și s-a pus. Apoi următoarea pereche va fi muchia aceasta și colțul acesta. Le voi scoate și am adus muchia aici, colțul știu că este aici în spate și perechea aici va trebui să ajungă. Și o să fac așa. Țin colțul în spate și muchia aici în stânga și fac așa. Apoi colțul acesta, muchia aceasta, care trebuie să ajungă în spate. Și mai am colțul acesta și cu muchia aceasta, care trebuie să ajungă aici. Voi ține locul în care vreau să le aduc în spate, colțul aici, muchia aici. Am rezolvat și le pun. Perechea aici și le pun aici. OLL și PLL. Al treilea scramble. Bun, o să fac astfel. Crucea o să o fac pe galben. Țin galben în jos, roșu înspre mine. Am o piesă aici, aici, aici și ultima aici. Bun, întâi o să pun pasta care este deja conectată cu centrul ei. Apoi muchia galben-roșu o aduc și o pun. Apoi galben-verde și am rezolvat o parte din cruce. Rotez cubul cu centrul verde spre mine ca să pun și ultima piesă rămasă. D, L, D' și am terminat crucea. Prima pereche va fi clar asta, fiindcă deja am în față și trebuie să o aduc aici.
Apoi a doua pereche, colțul ăsta și muchia asta de aici din spate, roșu-albastru, care trebuie să ajungă aici în spate. Apoi, colțul ăsta și muchia asta, care trebuie să ajungă în spate, aici. Și mai rămâne colțul ăsta și muchia asta. Rotez de 2 ori, am adus muchia aici și colțul aici, ele trebuie să ajungă aici. Le cuplez și le pun. OLL, PLL. Al patrulea scramble. Da, mai dificil asta. O să fac pe alb și o să țin centru verde spre mine, albul în jos. Am aici deja o piesă, una aici, aici și aici. Ce o să fac așa? F, duprim L, ca să pun asta, apoi rotez cub o dată, aduc muchia alb portocaliu aici, o dau în jos, alb-albastru o aduc aici, dau muchia alb portocaliu în jos și pun și ultima muchie rămasă. Am făcut crucea și o conectez cu centrele corespunzătoare. Prima pereche va fi colțul ăsta și muchia asta, apoi colțul ăsta și muchia asta, apoi muchia asta și colțul ăsta, care deja formează o pereche, numai că o să o scot de aici și am să o pun și mai rămâne colțul ăsta și muchia asta. Voi ține așa, muchia aduc aici, colțul aici, ele trebuie să ajungă aici și le rezolv. Ok, OLL și PLL. Și ultimul scramble. Ok. Voi face pe galben, deja am o linie formată. Voi ține centrul verde spre mine, galben în jos. Piesele astea două deja le-am văzut, mai asta și asta. Întâi pun piesele astea două corect. Apoi aduc de aici galben roșu, o pun aici. Și galben portocaliu. Ok, prima pereche va fi colțul ăsta și muchia asta, care trebuie să ajungă aici. Apoi colțul ăsta de aici și muchia asta, care trebuie să ajungă aici în spate. Le cuplez și le pun în spate. Apoi colțul ăsta, muchia asta de aici. Am scos muchia și acum pur și simplu o pun. Și pun perechea și aici muchia asta și colțul ăsta, pe care le voi face astfel, e un pic mai dificil. O să scot muchia de aici și o să pun colțul și apoi rămâne cazul ăsta. Când am colțul aici, muchia aici, trebuie să ajung aici. Le cuplez și le pun. Vă mai arăt odată ce am făcut. Deci, aveam muchia aici și colțul aici și mi se pare destul de repede dacă deja am colțul în stânga, să nu mai aduc aici să fac mișcarea aia. Fac așa. Ok. OLL și PLL. Un Y.